Eu în Galați m-am născut, dar de la 16 ani am venit aici și am stat numai pe străzi. De la 16 ani. Eu proveneam dintr-o familie de 10 copii. Tatăl meu murise un frate de-al meu. Mama o luase razna, mama îl nebunise de nervi și începuse tata să mă bată pe mine non-stop. Sora mea mai mare învăța foarte mult, mie nu prea îmi plăcea școala și mă punea să stau cu frații mei. Și mă bătea non-stop. Eu când am văzut, am luat trenul frumos direct București. Și m-am oprit aici, nu știam nimic, am zis mai rău ca tata, n-are cum să mă bată nimeni. Că eram așa cumva genul, aveam cumva mintea puternică, eram genul mai băiețoaică așa și mă jucam numai cu băieții înainte. Și am avut ambiția să nu mai mă întorc niciodată. Oricât de greu mi-a fost aici, că mi-a fost greu. La 16 ani n-ai pur și simplu că venisem cum ar veni la sfârșitul verii și după aia din ce în ce vinea frigurile. Și am avut ambiția să rămân în București. Visul meu era să rămân în București, visul meu era să găsesc un bărbat, să mă mărit aici, dar nu-mi dădeam seama că mi-e din ce în ce mai rău, fiindcă dacă n-ai unde să dormi, n-ai să te hrănești, eu bani nu produceam și am auzit de fundații de-astea, de ONG-uri care mai ținea tineretul și m-am dus și eu la un de-ăsta și acolo l-am cunoscut pe tata la copil. Am stat 2 ani acolo cu el și după aia la 18 ani ne-a dat afară și am stat numai pe străzi. Și după aia m-a lăsat și eram și gravidă și tot așa, eu am rămas pe străzi, am stat pe la Iancului, într-un parc am stat. Mai mă băgam pe la metrouri, dar nu mă băgam în canale, că mi-era frică, că eu nu făceam ce face ei. Că trecea din pungă, erau așa cumva, dacă era o fată mai frumușică și era slabă la bătaie și ca să aibă putere să o protejeze, se băga pe lângă un băiat mai tare și ca să le protejeze, că așa făceau. Și eu nu eram cu nimeni și au început tot, ești proastă și eu am tăcut, am zis, lasă să fiu eu proastă așa. Și în rest, arătam ca ei, ajungeam amărâtă cu hainele, dar nu făceam ce face ei. Și am zis să mă bag și eu pe lângă cineva, ca să pot să-l cresc pe ăsta micul, că țineam la copil. Și am găsit, dar băiatul ăla nu-mi plăcea care stăteam, că maică-sa avea pretenții, că cine știe câți bărbați am mai avut, că uite are copil și câți copii am mai avut și așa. Când am văzut asta am plecat. Și nu mi-am dat seama că sunt însărcinată. Și când am văzut că nu mai vine menstruația și că n-am avut bani să-l dau afară, a rămas și ăsta al doilea. Și după aia ziceam ce fac, unde mă duc? Că nu puteam să mă duc la spital, că dacă mi-l lua, că nu puteam să nasc cu celălalt lângă mine. Și m-am dus într-o casă maternală. Și am stat 2 luni acolo și după aia m-am dus la o soră de-a mea și m-a ținut până am născut. Și după aia am plecat de la ea. Și m-am dus la tata, la copil și am zis, uite, am născut, uite ce seamănă cu tine. Și am stat acolo până s-a făcut cald și după aia am plecat și tot așa, eram pe străzi cu amândoi. Și nu știam ce să fac și unde să mă duc și am dat la o casă de copii și eu m-am angajat femei de serviciu. Da, pe copii vedeam, nu lipsea săptămâna, i-am zăpăcit pe aia de cap. Și după aia, așa l-am cunoscut pe tata la fată. Și tata la fată bea foarte mult și mă bătea foarte mult și m-a pus să mă prostituez și eu n-am vrut, am trecut prin mult, a fost mult. Și i-am zis că n-am făcut pentru copiii mei asta și fac pentru tine. Și el mai umbla și cu alte fete, dar eu am zis că să supraviețuiesc, că am lăsat așa. Și făceam parcarea la gar, ca să stau și eu așa cu ei. Eu cred că nu-mi dădeam seama, cred că nu gândeam prea tare, că
Dacă eu am trecut prin greurile astea, nu mi-am dat seama că o femeie, fată, e mai puternică, că are puterea să se ridice. Că dacă am stat numai cu ei la gara acolo și nu mi-am dat seama că dacă pleci și dacă îți găsești 2-3 luni de lucru ceva, poți să-ți permiți o chirie ieftină. Și s-a evit așa, fix într-o iarnă de Crăciun era și eram cu toți trei pe stradă și le-am zis, mergeți și voi acolo, ia jucați-vă să vă încălziți un pic. Și a venit 2 fete că să cânte colinde și eu când am auzit, aoleu, dar copiii erau bucuroși, că au început ele să cânte colinde și copiii zicea și ei colinde și pe lângă copii au mai venit și alți copii și eu am zis, bine, ziceți colinde. Și ei ziceau colinde și mai râdea. Ei ziceau că fac glume. Eu râdea și fetele alea le bușea râsul când auzeau. Și după aia au terminat de zis colinde și au zis, m-au întrebat, dar voi unde stați? Și eu am zis, uite aici stăm. Și nu le venea să creadă. Eu mai mă duceam pe la case abuzive, mai stăteam. Și după aia m-a întrebat, dar tu ce-ți dorești? Și eu am zis, o casă. Și le-a zis, păi o casă ne dorim și noi. Și eu am zis, păi dacă asta îmi doresc. Fiecare cu dorința lui. Și după aia m-a întrebat dacă să-mi dea niște hăinițe de la ele. Și eu am zis că nu, că n-am șifonier. Și că mai mă duc și cu copii și copiii au ghiozdane și eu mai mă duc și la serviciu și dacă mi-a dă ea niște pungi cu haine, eu ce fac cu ele? Și atunci m-a întrebat de numărul de telefon și m-a sunat. Și s-a gândit grupul ăsta să-mi plătească o chirie. Că eu cu salariul meu de femeie de serviciu nu îmi permit. Și de atunci stau în chirie. Și am mai prins parcă curaj așa de când am început să muncesc. Că înainte când stăteam pe stradă, eram cu aia la gara de noi și mâncam așa pâine cu salam toată ziua. Și parcă stăteam așa pe stradă și nu suportam oameni. Când vedeam așa oameni îmbrăcați frumos și în fițe și nu-i suportam și mă gândeam, dar ce are ăsta mai mult ca mine și eu n-am? De ce poate el și la mine nu se poate nimic? Că sunt și eu om. Și îmi puneam problemele astea. Când vedeam așa femei, mai rău, prindeam ură și pe viață și pe tot. Și ziceam, de ce femeia asta o duce mai bine și eu nu pot? Dar Dumnezeu ajută. Tatăl meu, când eram mici, tot timpul ne spunea să mergem la biserică și ne obliga să ne rugăm. Obliga, că nu e obligație să te rogi la Dumnezeu. Și pe mine Dumnezeu m-a ajutat și când eram pe stradă m-a ajutat. Odată era ai mei la o casă de copii, așa, tot așa îi dădusem și eu eram tot pe stradă, așa, și eram la gara de nord și începuse ăsta mare să facă rău de tot, să se bată cu îngrijitorii și ei ziceau, ce ai mă, de ce ești mă așa de rău? Și ei zicea că vreau la mamă. Și eu m-am rugat. M-am rugat o lună de zile să mi dea înapoi și m-a sunat după aia și mi-a dat. Și eu cred că copiii îmi dau putere. Că eu dacă am trăit așa în familia mea, eu am vrut să am familia mea și copiii mei și am zis că dacă am copii când nu o să-i bat așa, nu o să-i chinuie așa. Și ei îmi dau puterea asta. Acum, o casă asta mi-aș dori. Dar la din cu lampa dacă ar veni. Că în rest se rezolvă așa. Că nu-mi trebuie bogăție. Nici nu vreau.